Bun, și acum continuăm un nou subiect. Era o fată, mândră și frumoasă, care vrea să căsătorească și să ajungă cineva în viață, ca să-și facă și familie și ca părinții să fie mândră de ea. Așa că lumea începe să o sfătuiască. Eu când am fost la primul, ție prin telefon, îi dădea telefon, eu când am fost la prima soție, da, ne-am plăcut, dar ne-am despărțit din cauza părinților. Și, nu știu, poate dacă e ceva, să încerci să discuți și cu părinții generului ca să te poți însura, să ai un familie mai bună ca mine. Din acest motiv am divorțat și am luat-o pe actuala soție. De acum mie este mult mai bine. Termină cu apelul să duce într-un colectiv de fete și băieți și întreabă. Ce îmi spune sau ce mă sfătuiți, doamna X, să fac? Păi ce să faci? Ia tot ce se poate de la el, după care dispar din peisaj ca să plângă ca prostul. Ia, fata începe să gândească. Deci, să mă pun bine cu părinții ginerilor, pentru că altfel dai de soacra aia rea, care i-a ieșutit de acasă băiatul ăla sfânt. Bun, trecem mai departe. Ajungem la altă fază. Să ia cât mai mult de la el și după care să-i dea papuci. Numai că fata începe să gândească. Păi asta mi-a spus așa, asta altă mi-a spus așa, ăsta mi-a spus așa, ăsta m-a sfătuit așa. Ea, un singur lucru, nu știa, sau despre ea, nu știați un singur lucru, că îi plăcea să conducă. Practic, într-o relație, când conduci, îți trebuie, cum spuneam, vorba aceea cântecului de ieri, te-am sunat după 10-15 ani să-mi spun că m-am însurat cu un alt tântălău, că m-am îndrăgostit lui Lea de el. Știi? Pentru că nu mai funcționa relația ei, adică, sau căsătoria ei. Adică, găina e cocoș, mai pe românește. Adică, vreau să-mi conduc mașina mea, tu să stai în dreapta mea. Înțelegi? Vreau ca eu să cumpăr de ale gurii pentru tine și să te țin în puf. Mă înțelegi? Ce să cumperi? Legume, fructe, chiloți, hanorac, cămașă, tot ce vrei. Acum, trecem mai departe și ajungem la următoarea fază. Să conducă și mașină. Să conducă și la muncă. Deja înseamnă că ești independentă, fată. Dragă, nu plânge. Nu vrei să iei și ciocanul să bați în perete cuiu? Pentru că ești independent. Nu, aici o să înceapă. Ia mă, tarlane! Nu mai sta cu fundul pe canapea și fă gaură în ea. Ia și tot ciocanul și cuiu și îndreaptă și pune-l și bate-l în cui să așezi noul tablou pe care chiar l-am cumpărat. Că îți place ție sau că nu-ți place. Da, dragă, mă duc acum, mă duc. Înțelegi? Mai stăm un pic, ce mai stăm un pic.
Păi, târloane! Iar te uiți la televizor? Dă și tu cu obidinea pe nu știu ce. Înțelegi? Dă și tu cu obidinea pe ușa aia. Mai stai ce mai stai? Că nici mâncare nu-ți dau altfel. Mai stai un pic ce mai stai? Într-un final trebuie să facă și copii. Hai, târloane! Să facem un copil. Facem un copil. Să facem un copil, mamă asta. Nu știu ce să fac. Dacă fac copilul, îmi fac cazier pe viață. Hai, bă, târlane! Că vă răcesc, sunt în pat dezbrăcată și clipesc. Știi? Deci, practic, așa e când conduci în relație. Dragule, ți-am luat un laptop. Pentru ce? Ca să ne vedem mai bine. Și așa ajungi la melodia aceea de la De ce nu ești aici? Și uite așa, începe Te-am sunat după 15 ani că prostul de tine încă nu și-a schimbat numărul ca să scape de mine, să spună că s-a căsătorit sau că m-am căsătorit după 15 ani. Sau că sunt singură după 15 ani. Înțelegi? Și că mă îndrăgostisem lulea de un alt târlan sau un golan mai prost ca tine. Și îl făceam harcea pace. Hai bă, târlane, nu mai sta pe canapea și fă gaură în ea. Bate cuiul în perete. S-a strâmbat cuiul, trebuie să mă duc la magazin să-l cumpăr. Ia vezi, în sertarul ăla ți-am cumpărat 20 de cuie, să nu te mai duci tu. Știi? Ai înțeles? Să nu te mai duci tu. Dacă s-o duce și nu știu ce. Și mă înșeală cu cineva, știi? Hai, târlane, la piață. Ia și tu coșul. A luat coșul. Hai, târlane, pune în sacoșă. Care și tu sacoșile astea și pune-le în mașină. Noroc că nu mai e ca la alimentară. Înainte de 89, că era coșul mic. Nu ai 3-4 coșuri. Acum e un coș mare, Kaufland, Lidl, Carrefour, toți au. Și te duci cu el până la mașină și începi să pui în sacoși și le arunci în mașină, în portbagaj. Că altfel erai și mai mort. Făceai niște drumuri, așa, cum e cu inele și în jurul cozii, așa făceai și tu. Hai, târlane, mai du-te odată la alimentară cu coșul mic. Hai, târlane! Știi? Că eu vreau să conducă. După care mai stă ce mai stă un pic. Dacă toată lumea m-a sfătuit, pune-te bine cu ginerele, dacă o fi înțeles. Pune-te bine cu socrii pe care îi vei avea. Ia totul de la el înainte să te desparți de el. Condu-tu relația pentru că așa îți place. Rămâi perplex. Și după care, nu găsesc un băiat să-mi placă. Începe să plângă. Nu găsesc un băiat să-mi placă. Țipă și urlă. Știi? V-ați trezit? Asta e viața. Anumiți băieți sunt așa mai, cum se zice pe românește, proști grămadă sau îngălați sau tonți. Sau alții sunt mai treziți la viață și la cap. Depinde ce-ți dorești. Vrei să te sufoci?
Hai, tărlane, vină în pat că sunt caldă, sunt dezbrăcată, să facem un copil. Hai, tărlane, nu mai sta pe canapea și fă gaură în ea. Ia și tu ciocanul și cuiu și bate pentru tablou pe care nu-l ai. Că te uiți tablou. Înțelegi? Și cam atât. Asta e povestea fetei care vroia să aibă o relație. Era independentă, dar a ieșuat în relația, hai să spunem, intimă sau familială. Cât despre soț sau soție sau ce vroia să-și ia ea, este simplu. La ea nu există decât chestia aceasta. Dacă îl vreau pe acest băiat, îl iau și gata, îl șutesc. Înțelegi? Chiar dacă e căsătorit sau dacă nu e căsătorit. Dacă nu, îi spune, e simplu. Dacă ești căsătorit, dai divorț de ea și te căsătorești cu mine și îți va fi bine ție. Dacă nu, asta e. Practic, îți mai spune și ea. La ea nu contează. Ești în celibatat, ești în concubinaie și ești maritată, îți spune clar pe față, te însori cu mine sau nu. Dacă nu, dai divorț de actuala nevastă și tot așa. Frumos. Nu? Chiar foarte frumos.